Salutare! Astăzi vă voi prezenta un Ford Mondeo hibrid din anul 2018. În acest videoclip veți regăsi cum am fost să fac cartea RAR și cum i-am făcut un mic detailing la interior și plus alte dotări de vi le voi prezenta în videoclipul acesta. A ajuns și Fordul din Italia după 2 luni. Hai mă să o aprind. Hai că e slab. Are leduri. Aici spunea că sunt jantele tăiate un pic, da, n-are nimic. Și o crăpătură pe parbriz care nu mai văd. Uite aici, nu se vede, e foarte mică. Prima spălare. Cam așa arată și acum. Bine, încă nu e gata, o să trească să mă duc să o șterg un pic cu cârpa. Dar în mare parte a ieșit murdăria. Au ieșit insectele. Asta, chestiile astea se iau cu cârpa. Nu s-au luat jetul. Trebuie să mă duc acum să-mi șterg. Și arată chiar foarte bine. Nu are nicio problemă de estetică sau așa. Absolut nimic. În afară de janta asta. Da? În rest e minunată. Foarte frumoasă. Și foarte important, avem CarPlay. Și se mișcă foarte bine. Ca dotări avem aceste jante pe 18 plus cauciucuri de vară Continental. Farurile Ford Dynamic LED sunt faruri pe LED adaptive, plus interiorul din piele plus textil, care arată super bine față de cel standard. La fel, extra opțiune, scaune electrice cu memorii. Porne și motorul. Cam așa arată și în spate scaunele. Mi se par superbe cu aceste jante. Avem camera de marșalier. Este aici. Voiam să vă mai arăt și cât de mare este portbagajul la această limuzină. Pentru mine mi se pare destul de mare și de adânc. Este destul de adânc. Plus, na, ce chestii mai am prin portbagaj. Aici avem 2 subwoofere care face să se audă mașina super bine. În interior are un sistem de sunet de la Sony, plus acele 2 subwoofere din spate care se aud minunat, se aude tot sistemul întreg. Plus ambientalele de pe jos care deocamdată nu se văd. Nu e seară. Mai are aici deasupra oglinzii, de dedesubtul oglinzii de fapt, niște leduri, se văd superb noaptea.
ca un electric și la pasager. Dotările la interior nu sunt neapărat punctul ei forte, are doar lane assist și pilot automat, din păcate nu este adaptiv. Avem modul Eco cu senzorii de parcare și frână de mână automată. Și în rest tot felul de setări pe aici. Foarte multe chestii. Nu știu exact ce face fiecare. Dar cam asta este și bordul. Suport de ochelari. Plus ambientalele care deocamdată nu se văd un pic. Cam acesta este view-ul și din spate. Eu așa am foarte mult loc la picioare. Și vedeți că scaunul este destul de în spate. Foarte mare mașină, foarte spațioasă, foarte confortabilă. Cam așa arată și motorul și cam așa se aude și motorul. Aici avem antigelul motorului, lichidul de frâne și aici este antigelul sistemului hibrid, care este la minim, motorul și invertorul electric. Cam acesta este și carnea rămasă din anvelopă, să spun așa. Din păcate n-are cauciucuri tocmai noi, sunt cele originale ale ei și mai vine și cu un set de cauciucuri de iarnă, tot ale ei. Și asta e așa. Uitați jantele astea. Îmi dau pe mașină, cât de bine arată. Mie îmi place foarte mult. Față de cele basic pe 16. Arată altfel. Acestea sunt și anvelopele de iarnă de la Michelin. Cam asta este starea lor. E ok-uț. Nu foarte wow, dar cu anvelopele astea avem mașina. Voiam să vă arăt și consumul de la Ford, cel din oraș. Deci pe ultimii 163 de kilometri am consum 5,4, iar acum, după un drum, vreau să vedem împreună. Deci am parcurs 23 de kilometri, din care 16 electrici și am consumat 4,6. Asta în oraș, cu aerul condiționat pornit, trafic. Acum mergem cu Fordul să-i facem rarul și la sfârșit vă voi arăta ce consum am scos pe trafic, cu aer condiționat. Deocamdată se menține la 5,3 în oraș. Suntem pe... Bun, am ajuns și la rar și acum voiam să vedem împreună consumul din drumul Taberei până aici la rar voluntari. Deocamdată a rămas aici 5,3. Statistici: 22,8 km, am parcurs 15 km electrici și am consumat 5,6. Asta în trafic, cu aer condiționat și încă aștept, că este ora 3 și sunt aici de la 2.
Și foarte caldă mașina. Am ieșit afară. Este 3:50. Am rămas ultima persoană de ceva timp. Și văd că încă nu mă cheamă. Mai am de așteptat. Acum am terminat și la RAR. Este ora 4:30 și în sfârșit am luat documentele. Revenim. Și o dotare foarte interesantă la Ford. Consumul a rămas tot la 5.2. Aceste faruri pe LED care urmăresc volanul și îți oferă asistență la unghiuri. În ultim kilometru rămas și face 100. La mulți ani la Ford. Prețul ei este de 15.500 de euro, negociabil. Aștept cât mai multe oferte. Nu am nicio problemă să veniți să vedeți mașina, să o testați, să-i faceți, să mergem la service cu ea, să o verificați. Cam asta e mașina.